De mic am învățat că lumea e împărțită în clase sociale și că nu e ușor deloc să treci de la o clasă la alta. Zen nu va fi niciodată al tău! Însă există o cheie. Se numește succes. Vreau să reziliem contract, că nu mă regăsesc în absolut nimic din ceea ce se întâmplă aici. Nu există nimic pe lumea asta atât de râvnit ca succesul. Hai, poliția! Aveți aici, pentru încă o săptămână. E greu să-l obții, dar odată ce ajungi acolo, ți se deschide o lume nouă. Vreau să-l fac să sufere. Respect, bani, mașini, statut social, oportunități. Să-și dorească să nu se fi născut. Sau, cel puțin așa am auzit că e. Dexi nu face asta. Doamne, cât de proastă am fost, cât de proastă și credulă am fost! Șahmat, bitch.